Ok, după 2 zile de muncă în care n-am filmat pentru că toată casa a fost vraște, prima dată am luat un carton de la gunoi, am făcut niște schițe, am desenat, le-am transpus pe o bucată de mobilă, am și eticheta aici, este de la o bucată de bufet, o mobilă aruncată, am salvat doar placajul de pe spate. Am prins în nituri cu scula de la Constantin, poc și a ieșit asta, cea mai urâtă cutie pe care puteam să o fac, dar e la fel de practică ca și una frumoasă. Aia și scrumul din ea. E ok. Problema este că e foarte urâtă. Da? În rest e țeapănă. Am prins-o în 1, 2, 3 prinderi de țeavă. Așa că să o facem cât de cât prezentabilă, să putem să ne ducem cu ea la Lidl. L-am chemat pe... Hai zi, Am uitat. cum vrei tu? Sneakerman! Sneakerman! Haide! Stickerman! Hai. Come on, Stickerman! Let's see what you got! Salut! Avem aici tot ce ne-au rămas, stickere de la Chinezu, 1, 2 și 3, de la ultimele 3 comenzi uitate pe la poștă. Cu stickerele speciale cumpărate pentru bicicleta mea. Tocmai. Așa că să ne apucăm de sticărit. Și Arată-ne rețeta ta specială. hai să vedem. Începem cu ceva neutru. Unul mic. Ăsta, Ce reprezintă? stickerul ăsta e logo-ul cuiva. Pentru cine știe, cunoaște, o să vă spun. Pentru ceilalți o să aflați probabil în comentarii. N-aș vrea să facem reclamă. Dar, din nou, pentru cine știe, cunoaște. Dar astăzi îl folosim pe post de ceva neutru, alb și negru. Y. Începem cu Y-ul din panoul mic al cutiei. Și în jurul lui ne desfășurăm. Vedem ce prinde, cum prinde, unde mai prinde. Așa ai făcut și hanoracul de pe tine? Nu, hanoracul l-am găsit. Stropii de cafea de pe el, sunt extra de la mine. Bun. Avem un cerc, hai să îi punem o steluță. Cu un mesaj, să scrie atât de opac încât nu poate fi lizibil. Poate încearcă altcineva să-l citească. Relativ aproape de primul sticker. Ca să ne rămână spațiu să ne desfășurăm întreaga imaginație. Stickerman la butoane. Hai să încercăm cu ceva mare. Hai să faci și set. Mai avem un sticker de la Mindless Longboard. Ocupăm o bucată bună din panoul de aici. Dar e ok că poate nu ne ajung stickerele. E și slabe șanse să nu ne ajungă stickerele. Ce poate fi mai frumos decât 3 extraterestri prietenoși, Saturn și un lan de floarea soarelui? Nu te-am întrebat dacă ai totuși preferințe. Nu? Nimic, e pur imaginația mea. O opera ta de... Am înțeles. Să nu uităm de Bob Marley. Bob Marley trebuie să fie mereu. Merge bine și lângă extraterestri, dar aparent poziționarea n-a fost cea mai favorabilă. Vedem cum venim cu el. Să se acoperi și colțurile, tot. Colțurile, adică așa. Tot. E atât de frumoasă că nu mai vreau să o văd. Ia și pe colț. Așa, colț. Așa, spui. Am ceva special pentru bucățile alea de aluminiu. Bun. Aici trebuie să vină neapărat niște roșu cu mov, roz cu mov, mă scuzați. Că trebuie. Avem aproape tot curcubeul pe parte. Punem și bizonul muntelui. Nu folosesc pe TikTok, nu e pe TikTok. E invizibil pe Instagram. Uite, asta trebuie să ți-l pun fix aici, ca să îți amintești mereu.
Grea meseria de sticker man. Este. Și fii atent că n-am făcut bine. Nu e bine. Pare rău. Pare rău. Life behind bars. Get it? Behind bars. Astăzi mi-ar plăcea să demontez un mit frecvent despre cafea și anume că pe măsură ce cafeaua este mai scurtă, este cu cât mai scurtă, cu atât mai tare. Haideți să vă zic, dragilor, Coca-Cola. dar vorbim despre cafea. Ok. La emisiunea lui Ștefan. Revenind la ideea de bază, ca să demontăm o dată pentru totdeauna mitul ăsta și scurt pe doi, credeți-mă pe cuvânt, eu fac cafea ca să am ce mânca și asta fac că mai am un pic de timp liber și mă distrez. Cafeaua cu cât este mai lungă, cu atât este mai tare. Cardiologul recomandă o extracție de espresso completă pentru buna funcționare a inimii în mod corespunzător pe durata vieții. Mulțumim. Stickere. Băi, și încă o treabă cu cafeaua. Toată lumea are impresia că un espresso e mai tare decât o cafea lungă. E un mit. Este un mit. Nu o să intru acum în detalii despre cum și de ce, dar vă promit, cafeaua cu cât e mai scurtă, cu atât e mai moale. Mulțumim, Ștefan. Ștefan, vezi că mai avem o parte pe partea elaltă. Da, știu. Fix la asta mă gândeam în timp ce calculam cum și cât și ce fel. Până pe steaua asta, facem o întorsătură de aia frumoasă. Așa. Alright, so we're halfway there. Yo, is he with the lights, Dre? Motherfucker, I'm Dre. Invers, în mod expres. Slam. Ștefan, câte cafea ar încăpea în cutia mea? Dacă vorbim de pungi de 1 kilogram, aș estima undeva la 1, 2, 3, undeva la vreo 4 kg jumate, cu ambalajul ușor șifonat. Și câți litri de apă pentru cafea ar încăpea? Dacă Forsată. n-ar încăpea deloc, că pe aici curge. Cine te m-a angajat la pus sticăre? Era defect oricum, s-a dezlipit greu. Sticărele se strică, Ștefan? Da, Expiră? Ca Hai. cafeaua? ca și cafeaua și ai putea spune că da, au și ele o durată de viață în funcție de cum le stochezi. Ei, mai avem capac. Aici pe cutie niște mesaje de citit de zi cu zi. Un început bun. Și fii atent că ăsta e de la șmecher. E de la scump. Tatuaj. Punem relativ centrat. Iar acum hai mă, What's your reason? dă-le.
cred că e de la pair of boobs. Mitul a fost demontat. Espresso scurt nu este o cafea. Ștefan, ce ai făcut aici? Salut, Andrei. Mi-am expus creativitatea pentru a face cutia asta urâtă mai puțin urâtă. Dar nu e gata, nu? Nu, bineînțeles, mai avem un pic de muncă, dar te las să-ți mai lași un pic amprenta și dacă nu, vin și termin ce am început. Ideea e că durează foarte mult. Ștefan e foarte obosit de la atâta cafea cât a băut sau făcut Amândouă. sau așa. Terminăm până data viitoare și Mai trebuie sticăre. mai trebuie sticăre și după aia facem și partea electrică și e gata. Mai trebuie și portbagaje, nu mai sticăre. Mai trebuie față, spate, portbagaj. Frâne, toate cele. Până data viitoare, like, share, subscribe. Dacă vreți să mai aflați una alta despre cafea, puteți să mă găsiți pe Insta, sunt Crețu cât îți legați. Sau la nume o să apară Ștefan cu steagul Angliei și steagul României. Cu cafeaua aia. Și cam asta ar fi în seara asta. Vorba aia, rare ori găsești, cum e celul plasticul ăla? Sticker. Merge bandă.